Sărut-mâna, stimată doamnă. Bună ziua. Să știți că eu de... Moment. Hai. Și să mă că împinge așa. Tu citi tot, Massimo. Da. Tu citi tot, Massimo. Da. De cățelul, doamne. Da, stimată doamnă, poftiți cățelul. Să știți că vi l-am spălat, l-am curățat, e nevătămat. Eu vă mulțumesc și sunt convins că o să mă iertați. Mamă! Ce mamă, ce... Vă bate joc de mine, tovarășul capitan. Ce e asta? Asta e o femeie cum se cade. Cum se cade, dar așa țapănă? Așa e ea.